Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, perioada cuprinsă între 18 până pe 24 mai inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Dar înainte de a începe lectura, pentru voi, dragilor din Balanță, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, dacă această lectură rezonează cu voi, mă puteți susține printr-un simplu like sau hype. Hype-ul este un instrument relativ nou adus de către YouTube. Este, ca să zicem așa, un super like. Prin folosirea acestor instrumente, voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici, pe canal Flor de Loto. Și acum, haideți să trecem la treabă și să vedem care este energia voastră, dragilor din Balanță, în această săptămână 18-24 mai. Energia voastră, o energie de aer. Haideți să vedem acum și ce anume va pune lucrurile în mișcare această energie de aer. Venus, chiar planeta care vă și guvernează. Haideți să mergem mai departe și să vedem cum se va manifesta această energie pentru voi, dragilor din Balanță, săptămâna 18-24. Ia să vedem. O energie feminină a Vărsătorului. Posibil ca unii dintre voi să aveți ascendent, ca și ascendent, poate Zodia Vărsător. Cu atât mai mult. Dar așa, pe general, dragilor, această săptămână pentru voi este o perioadă cu o energie mentală orientată foarte mult pe gândire, pe comunicare, pe multă analiză și pe acele lucruri cât mai clare cu putință. Venus, de asemenea, îmi cer scuze dacă se aude cineva strigând, sunt vecinii mei care sunt și zidurile foarte subțiri, eu îmi cer scuze dacă se aude, se mai întâmplă. Bun, deci vorbeam de planeta Venus. Venus, dragilor, aduce în această săptămână pentru voi relații, dorința ca lucrurile să fie cât mai armonioase, cât mai echilibrate. Apare nevoia asta de conexiune, de iubire, de a valoriza acele lucruri frumoase din viața voastră și nu oricum o veți face, ci cu această energie feminină a Vărsătorului, care ne vorbește de nonconformism, de gândire independentă, de situații posibil neobișnuite, imprevizibile, care pot apărea în viața voastră și care parcă vă îndeamnă să vă eliberați de ceva. În același timp, această energie feminină a Vărsătorului vă poate și influența vis-a-vis de visele voastre, de idealurile voastre, mai ales pe partea emoțională, pe partea romantică. Va fi așa ca un amalgam de forțe între rațiune și ceea ce voi vă doriți. Și acum, haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță săptămâna 18-24 mai
atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și se pare că ceea ce se clarifică, nu cred, avem 2 ani. Să știți că ce se clarifică la voi în această săptămână va fi pe partea muncii. Ceva se clarifică aici. Aici voi veți vedea lucrurile mult mai clar. Dar haideți să clarificăm noi până atunci. Să-mi clarifici, te rog, pentru dragii mei din balanță, săptămâna 18-24 mai, clarificăm asul de spade. Situații, adevăruri. Clarificăm asul de spade. Clarificăm asul de cupe. Interesant, clarificăm 8 de bâte. Clarificăm 3-ul de cupe. Și clarificăm surpriza. Bun. Haideți să începem mai întâi cu partea profesională. Dragilor, aici foarte bine puteți fi voi. De ce? Pentru că avem un cavaler de spade, un as de spade. Totul se reduce la gândire, la mental. Cum am mai spus, ori vine o decizie importantă legată de muncă. Poate vis-a-vis de un proiect pe care voi vi l-ați făcut. Cert este că voi veți înțelege mult mai clar o situație la nivel profesional. Cum o veți face? Păi chiar voi o veți face printr-o acțiune foarte rapidă, printr-o mișcare foarte rapidă, printr-o decizie curajoasă, prin faptul că veți lua inițiativă vis-a-vis de ceva dificil, de o situație dificilă legată de muncă, prin abordarea unei probleme destul de complexe, dar o faci cumva fără să eziți. O decizie rapidă, chiar poate și un pic riscantă, din punct de vedere profesional, pe voi vă duce la acest as de spade, la această decizie importantă legată de muncă. Poate că începeți un proiect nou, dar într-un mod mult mai strategic și în urma unei analize. Poate că voi, prin mișcarea rapidă, prin deciziile pe care le veți lua, chiar dacă implică anumite riscuri, puteți afla un adevăr important care să vă ajute în cariera voastră profesională. Pe partea bănuților, avem un as de cupe care vine în urma unui 9 de bâte. Dragilor, dragi, e posibil să vină, să fie, cum să spun eu, să ajungă la voi un nou venit de bănuți. Sau cel puțin o nouă șansă de a face bani sau de a obține niște bani. Cum? Cu acest 9 de bâte. Ce îmi spune asta? Voi, o lungă perioadă de timp și cu atât mai mult probabil în această săptămână, veți fi foarte atenți, foarte disciplinați, mai ales când e vorba de bănuții voștri, de resursele voastre. Și eu aș mai spune cei care poate până acum v-ați gestionat bugetul foarte bine, v-ați controlat cheltuielile într-o manieră cât mai drastică posibil,
efectiv ați luptat ca să aveți un venit stabil. Nu l-ați obținut ușor, a fost un efort constant, a fost o gestionare la propriu, dar cât și o dorință de-a voastră de a reuși acest as de cupe. Un as de cupe care, așa cum am mai spus, poate să vă aducă un câștig. Poate că reușiți, nu știu, să vindeți un produs pe care voi îl faceți cu mânuțele voastre. Poate că de ce nu? Poate unii dintre voi ați făcut niște sacrificii mari ca să obțineți un beneficiu pe plan artistic. Poate că vreți să transformați o pasiune de-a voastră, un hobby de-al vostru, să-l transformați într-un venit, o abilitate pe care o aveți voi să vă aducă bani. Și se pare că acest început este posibil. Mergem mai departe, pe partea relației, cei care vă aflați într-un cuplu. Avem un 8 de bâte. Să știți că la voi în relație ori să se întâmple tot felul de situații, de evenimente total neașteptate. Nu știu, că vin sub formă de vești, că vin ceva, schimbă ritmul relației. De ce? Pentru că avem un 5 de cupe. Și dinamica asta a relației pentru voi, dragilor, se va întâmpla într-o manieră foarte rapidă, total neașteptată. De unde provine ea? Ea provine dintr-un posibil sentiment de regret, posibil sentiment de dezamăgire. Poate că, nu știu, în urmă cu ceva vreme ați avut ceva conflicte, ceva greșeli din trecut care nu au fost explicate, nu au fost înțelese, nu au fost discutate. Cert este că toate aceste lucruri, sau nu știu, neînțelegeri, toate aceste lucruri vor aduce la schimbări foarte rapide de dinamică în relația voastră. Acest 8 de bâte, în acest caz, vine și cu un mic sfat, și acela de a fi un pic mai flexibil și a încerca cumva să vă adaptați, ca să spunem. Să încercați să evitați impulsivitatea, pentru că nu va face altceva decât să genereze și mai multe neînțelegeri și mai multe conflicte. Încercați să nu vă grăbiți prea mult și să dați timpului timp. Este într-adevăr aici, se cere o comunicare, într-adevăr o comunicare sinceră pentru a reconstrui practic armonia în relația voastră. Poate că dacă, cum să spun eu, dacă nu veți încerca aceste lucruri, puteți rămâne blocați în tot felul de resentimente, și să vedeți așa decât partea neagră a relației și să nu vedeți de fapt și părțile bune. Dar asta desigur depinde de voi. Cei care sunteți singurei, avem un 3 de cupe și pusnicul, zodia Fecioarei. Dragii mei dragi, voi care sunteți singurei, aș spune că pe partea asta sentimentală, voi ați folosit probabil în ultima vreme, v-ați folosit timpul
prin a vă cunoaște în primul rând mai bine pe voi, să vă clarificați exact, dom'le, ce vreau eu de la o relație, ce vreau eu de la o persoană. Poate chiar unii dintre voi, nu știu, ați început să țineți chiar și un jurnal sau pur și simplu v-ați făcut așa o autoanaliză. De ce? Pentru că poate sunteți un pic pretențioși, unii dintre voi, nu toată lumea. Poate voi chiar căutați o relație care, nu știu, să vă respecte nevoia de spațiu, da? Să vă respecte nevoia de singurătate, să vă înțeleagă și voi oferiți la rândul vostru înțelegere în anumite situații, dar și cealaltă persoană să vă înțeleagă pe voi. Și toată această autoanaliză, ce să vezi, vă duce la acest 3 de cupe. Un 3 de cupe care în cazul vostru, dragilor, vorbește de tot felul de oportunități sociale. E posibil chiar să, prin legăturile de prietenie cu alte persoane sau prin anumite evenimente, vă petrecere ceva, să întâlniți persoane noi. Să întâlniți persoane noi și chiar să legați, dacă nu posibil relații, cel puțin să legați prietenii bune, pozitive, prietenii noi, într-un context foarte vesel. Adică e ca și cum ai spune, dom'le, dacă nu se poate pe partea amoroasă, nu e problemă, uite, mi-ar place să te am de prieten, prietenă, da, de amic, amică. Acum, haideți să vedem care este surpriza săptămânii. Surpriza săptămânii este interesantă aici. O aduc 2 personaje, interacțiunea dintre 2 personaje, cineva dintr-o zodie de Pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn și un alt personaj din zodii de Apă, Rac, Pești sau Scorpion. Conexiunea, interacțiunea, comunicarea dintre aceste 2 energii vor fi surpriza pentru voi. Acum, poate că unii dintre voi aveți ascendent ori în zodii de apă, ori în zodii de pământ. În cazul acesta trebuie să vă spun că e posibil pentru cei care aveți, de exemplu, un ascendent în zodii de pământ, primiți o ofertă sinceră și asta va fi surpriza pentru voi. Acest cavaler de cupe este, să știți că este temporar această ofertă, nu e para siempre, deci este o ofertă care are termen de expirare și vine cu o propunere. Poate să fie pe plan, în primul rând, emoțional, sentimental sau nu. Pe de altă parte, dacă voi vă regăsiți cu ascendentul în semnele de apă, în cazul acesta trebuie să vă spun că o persoană matură analizează, ca să spunem așa, o propunere pe care voi posibil să o faceți. Deci o va analiza. Această regină de monede va ști exact cum să administreze ceea ce voi veți comunica, ceea ce voi veți oferi și probabil că va acționa în consecință. Eu, din câte cunosc această regină de monede, îi se mai spune și mama tuturor răniților, ceva ce voi cereți și s-ar putea chiar să și primiți. Că vă apucați voi, uite, mergeți pe partea sensibilă, pe la mama, pe la bunica, pe la sora mai mare, pe la soacră, știi, uite, hai să-ți fac o propunere, mergeți așa mai, cum să spun eu, mai emotiv, s-ar putea chiar să nu vă refuze și să primiți ceea ce voi vă doriți. Haideți să vedem acum și care este binecuvântarea pentru voi, dragilor din Balanța, în săptămâna 18-24 mai. Care este binecuvântarea pentru dragii mei din Balanță? Și avem 2. Prima binecuvântare ne vorbește despre binecuvântarea ancestrală, binecuvântarea strămoșilor.
Se pare că în această săptămână aveți un sprijin invizibil, dar pe care, dacă sunteți atenți, veți primi un semn. Că e prin intermediul viselor, că este prin, nu știu, prin anumite experiențe mai ciudate, să spunem așa, sau poate chiar din linia familiei voastre. Să vă vină tot felul de semnale, așa cum bine am văzut cu această regină de monede. Ce înseamnă asta? Că este o perioadă în care e bine să vă bazați și pe sfaturile pe care vi le dau bătrânii voștri, să încercați oarecum să luați în calcul anumite tradiții, de ce nu, da? Care se păstrau încă din vechime. Îmi zicea mie mama că uite, dacă fac cu tare lucru trebuie să fac așa, ceva de genul ăsta, da? Să țineți un pic cont de ce spuneau bătrânii voștri, strămoșii voștri, persoanele care odată cu vârsta au căpătat acele două tipuri de înțelepciune, înțelepciunea din experiențele vieții și, desigur, înțelepciunea învățată. Și mai avem o binecuvântarea pentru a alina singurătatea. Dragilor, în această perioadă, chiar dacă voi veți fi mai retrași sau poate mai izolați, lucrurile astea vor începe să se schimbe. Asta nu înseamnă că dintr-o dată brusc începe să socializați, dar pur și simplu veți începe să arătați o deschidere mai naturală către oameni sau către anumite situații care chiar pot să vă aducă un sprijin. Nu mai sunteți așa în defensivă, da? Această energie defensivă mai scade și cumva intrați într-un mod mult mai matur, mult mai selectiv și renunțați la acea impulsivitate de a bate mereu în retragere, de a stai că trebuie să mă protejez. Apare această deschidere, e adevărat, încetul cu încetul. Așa că zic că nu este rău deloc. Până la urmă. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, iubirea, lumina și credința să vă însoțească la fiecare pas.